Ușor, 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 ușor. Ușor. Ia tu dă-i ca și când meta. Gogane, prea scurtă băiata! Asta e prea scurtă! Băi, Gogane, asta numai 24 nu e. Hai, Gogane, hai! Bă, Gogane, bă! Gogane, bă! Gogane! Ia un pic mai așa, bă, băi! Așa mai pe stânga, dar nu așa! Păi da, dacă mai dai două patoale, eu nici nu simt că Hai, mă, cu Gogane, băi! Liniștește-te, Bună asta, da? Bun, eu m-am pus să încerc să scot și grezul aici, pura mea, că a rămas cu Mircea, ia-o perpendicular încoace, cum te învață fratele tău. Nu ia mă, că nu dau cu ea, mă, nebun. Doar cu troliu, atât, în pământ. Cum să se rupă troliul în prământ? Și ce dacă? Nu are nimic, e pământ! E bine așa. E bine. Dă-i așa cu spate. Hop, hop, hop. Dă un pic în față. Un pic în față. Gata, dă-i spate. Gata, mai. Auzi? Unde pleacă Mircea încolo? Băi, Mircea, băi, coace mă e drum, băi! Hai, băi, hai cu parițele tale de plastic. Am zis că abandonează misiunea. Iaricida! Iaricida! Hai că iau te pun cu Anatomi! Ia bă, că-i pula mea! Aoleu, că rupești o planetă! Bă, că-i pula mea! Dă-i bă, fără! Băi, e fratele meu! Dă-i din volan, Mircea! Învață-mă să dai din volan! Johnsone! Mă dau! Johnsone! Mă dau! Johnsone! Filip!
Este dat în volan. Volan, volan, volan! Volan! Auzi? He's dead? Goganu! He's dead! Merge bine, mă, merge bine. Vreau să vă continuăm.